Făcui să filmeze o oră și 40 de minute. Hai, Leo, afară. Urmează și le punem pe toate. Leo, vine aici. Leo! Leo, vine aici. Vine aici. Vine aici cu tine. Leo, vine aici, Leo. Leo, vine aici, Leo. Leo! Leo! Vine aici, Leo, vine aici. Vine aici, Leo, vine aici. Ce-ți fac cu asta? Vine aici. Văd copilul cu zăpadă. Îmi spune pe copilul cu zăpadă. Să-l sperie, să... Pe copilul cu zăpadă. Gata, a murit copilul în zăpadă, uite. Uite, copilul e mort în zăpadă. Muri copilul meu, s-a dus. Dus copilașul meu. Plecă să uite. Uite la el ce stă. Uite la el ce stă. Să-i le punem și lui Adina la Craiova, că așa le-i plac. Îl făcut ca al meu? Da, acum filmează. Da, filmează o oră și ceva acum. Da, ăla era pentru ceva trimis la mesaje. Bă! Pisică! Păi acolo scrie pauză ce filmează. Pisică! Uite mă, filmează. Ia uite. Mățule! Păi dacă scrie pauză ce filmează. Stop!